Și acum haideți să discutăm despre ceea ce înseamnă pătrate perfecte și cuburi perfecte. Vă reamintesc, am spus puțin mai devreme, ceea ce înseamnă pătratul unui număr. De exemplu, dacă vă dădeam numărul 5, voi mi-ați fi spus că pătratul lui 5 ar fi 5 la a doua, respectiv 25. Iar dacă vă ceream cubul lui 5, mi-ați fi spus că cubul lui 5 este 5 la 3, adică 125. Pătratele perfecte și cuburile perfecte